Salutare, oameni buni, la un nou episod de Far Cry Primal, iar sunt împreună cu Reneuță. Salutare! Astăzi ne voi juca Far Cry Primal, din câte vedeți. Și am făcut un videoclip de Far Cry Primal, să intrați pe canalul meu, Paul Poenaru. Dar pe sting bomb? Tu poți să sting bomburile de aici? Nu pot. Eu pot să le strig. Pentru mine este mai easy, nu? Dacă nu știați, eu am spirul arcă logică n-am și o bâtă. Și tortă. Și băta asta os. Dar ți-ți place, lui îi place foarte mult bâta aia os. Hai odată, vorbești mai repede că mă enervează să aud. Dacă puteam să dau skip pe asta era mai